Mulțumesc pentru acele dumneavoastră. Mi-ați dat niște cadouri din contul de Lebord. Da. Era și acest fund este foarte important pentru acele eu mă reîntorc în Basarabia și în Muntenia. Era și în timpul rămânerii miere în Japonia, eu vreau să povestesc despre Marea Unire și mai mult întreaga trecere post-sovietică și mai mult sovietică în Basarabia de astăzi. Iar și pentru românii, pentru acei fiecare românul întreaga trăsătură în vremea sovietică și mai mult chinul național, sferința națională și durerea națională în Basarabia după anul 1945. Da, să învățăm împreună întreaga istoria Basarabiei în partide de sovietici, în modul foarte ticaros și mai mult foarte neomenesc. Era și, dar de ce? Acest băiat japonez vorbește limba română și mai mult până astăzi. Deci i-am publicat niște videoclipuri pentru românii și mai mult basarabienii românii. Da, pentru mine, reunirea pământurilor noastre este fără îndoială sinteza absurdă pentru viața noastră identitară, lingvistică, socială, culturală, etnică. Da, între toate domeniile academice, filosofice, lingvistice, duhovnicești, istoriografice și actuale. Da. Pământul asta, Basarabia, este fără îndoială comoara noastră. Era și din prima oră. I-am vizitat dintr-o dată în București, în anul 2024. Da. Ca dovada cartolii miere în Moldova, anul în România, în anul trecut. Mașina Daciei, de atunci apartamentul statal în România. Da, Seat, mașina spaniolă. Da. Construcție pentru căile ferate în București. Căile ferate în București. Da. Scuze-mă. Nu pot să vine pronunț limba română în ore, deoarece dintr-o dată, după ceea ce i-am partit din Moldova, vorbitorii limbii române nu sunt bine găsiți în fața de ochii mei în Japonia. Da. Cu toate acestea, multe amintiri foarte nostalgice despre cartoria mea în România rămân încă foarte identitară și puternici în sufletul meu.